normal să visele, să împlinim dorințele secrete ascunse. Ne-au rămas doar nopțile să ne ia iubirile cu ele la stele. Ne-am visat cu minte, îmi doream să te știu. Ne-am visat de vreme. Orele nebunele să treacă odată. Noaptea să ajungă iar, noapte foarte clar, cu tine, cu mine. Te-am visat cu minte, îmi doream să te știu. Să fac primul pas și să-ți cer primul vas, să-l dansez prima dată cu mine. Te invit să valsez, îți promit să visez, primit un, doi, trei pași spre iubire. Primul vas, lasă pașii să-ți poarte. Primul val să valsăm, primul vis să visăm, într-un glas să cântăm împreună. E un vals de visat, e un vis de valsat, e un cântec sub clarul de lună. Lunecăm printre flori, ne rădim printre noi, unul altuia îi simte plutirea. Pasul doi și cu pas amândoi, și a treia cu noi e iubire. Primul vals, lasă pașii să-ți poarte. Thank you.
trăiesc ziua ta. Vântul prin părți bătea și te priveam cum ușor, da, veneai spre inima mea. Cum ne pierdeam deseori prin câmpuri pline de flori, te luam de mână și-apoi, da, ne amestecam până-n zori. Îmi pariu că lumea e mea, dar e sigur, sigur a mea. Îmi pariu că lumea e mea, pentru că tu ești în ea. Cum ne plimbam deseori prin câmpuri pline de flori, de unde mână și-apoi, da, amestecam până-n zori. Îmi pariu că lumea e mea, dar e sigur, sigur a mea. Îmi pariu că lumea e mea, pentru că tu ești în ea. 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 Aș vrea să vă aud pe voi acum. Pentru că tu ești în ea. Haideți. Ok. Pentru că tu ești în ea. Și mai clar. Mai tare. Pentru că tu ești în ea. Hai. Pentru că tu ești în ea. Acum toată lumea. Mulțumim foarte mult.
cineva te așteaptă, cineva te iartă, cineva te acceptă așa. Avem nevoie de voi. Cineva crede, cineva crede cine ești și cine ai vrea. Știu oare cineva viață și cineva ca-ți va da orice spunea. Yeah.
cade toți de la început de o lună. Cel care ține inima într-o palmă ca s-o poți vedea din lumea. Cel care aleargă fără drum, cel care murmură acum. Să cred, aș vrea.
srca skup povesa. Pravaš u tu zvu, prava. Zavikom van, heroina nova je stama. Poate așa, marile iubiri,
peste tot. E pământ. Bună seara, București, bună seara tuturor, sunt în direcția 5 din România. La tot domnul Marius Cheșeni, chitară Nicu Damalan, voce Cristi Ierache, voce prințesa Racanul Dumnișoara Alina, chitară Marian Ionescu, la chitară bas Carmin Ionescu, eu sunt Toni Șeitrescu, direcția 5, vă iubește! Haideți! Închide ochii doar
și ai să mă vezi mai clar. Doar o secundă, una măcar, e bine. Închide o foarte bine, mulțumesc din suflet! Acesta este un cântec pe care îl cântăm cu publicul nostru în fiecare seară a turneului nostru. București nu va face nicio excepție. Alina vă spune partea a doua a refrenului și îl cântăm. Alina a trebuit să sune la fel ca în orice alt oraș, da? Ceva mai tare. Închide ochii doar, spune-le versurile. Și ai să mă vezi mai clar, doar o secundă, una măcar. E bine. Băiatul ar trebui să-i cânte fetele, dar se poate face un fel de excepție în seara asta și să cânte fata băiatului? Da. Se poate așa ceva? Eu cred că da, nu? Să încercăm. Dar se potrivește? Normal. Hai să-i dăm două. Un, doi, haideți, fetele. Și... Închide ochi. Asta-i fetele. Hai să mă vezi. E perfect. Se poate. Doar o secundă, una măcar. Și acum vă las singuri. De fapt pe fetele las singure. Haideți, fetele! Închide-o. Perfect! Doar o secundă, una măcar. Nota 10 București. Mulțumim mult! Închide ochii doar și ai să mă vezi mai clar. Doar o secundă, una măcar, e bine. Durerea m-a fascinat, cu tăcerea, chiar dacă a fost greu, am aflat eu, e stilul meu. Ah, totul părea doar glumă și ai dispărut, fără urmă, fără regrete, am spus eu, e stilul meu. Hai cu noi, ești tot ce am. Stop!
Thank you.
să ia apoi în timp. Apoi dragostea era rea, aer lângă aer, noapte lângă zi, suflet lângă suflet. Știu că așa va fi, așa va fi. Hai să pulsăm împreună! Thank you.
suflet. Ne aude? Nicoleta Anucă. Vino și tu să cântăm un cântec împreună. Doamne și domnilor, băi și fete, pentru dumneavoastră în această seară aici, la București, doamna Nicoleta Anucă! Bună seara! Salut,
Mulțumesc mult! Thank you.
La toată domnul Marius Chișii! Voce prințesa Ragnarok, domnișoara Alina! La pian, Cristian Acher! Chitară bas, Carmin Ionescu! La chitară, Nicu Damalan! La chitară, Marian Ionescu! Eu sunt Tony și greșesc direcția, cine mai vește? Domnule și domnilor, băi și fete, o invităm în mijlocul scenei, aici, alături de direcția 5, de Marius Chișii, de domnișoara Lidia Buble. Înălțăm niște mâini, 1, 2, 3.
niciodată nu ți-am spus, nu ți-am spus unde ajuns. Cât te iubesc, firea ta romantică, mi-amintește zilnică, ți-o datorez. Bucurie și necaz, agonie și extaz, dor și tumult, alinare și îndemn, toate pentru mine însemn, ba chiar mai mult te iubesc și te voi iubi mereu ca în prima zi. Te iubesc și te voi iubi al tău când voi trăi. Te iubesc și te voi iubi mereu ca în prima zi. Te iubesc și te voi iubi al tău când voi trăi. Auzim de la voi așa? Bucurie și necaz, agonie și extaz, dor și tumult, alinare și îndemn, toate pentru mine însemn, ba chiar mai mult. Te iubesc și te voi iubi mereu ca-n prima zi. Te iubesc și te voi iubi al tău când voi trăi. Te iubesc și te voi iubi mereu prima zi. Cântați! Și te voi iubi al tău când voi trăi. Te iubesc și te voi iubi mereu. Te iubesc și te voi iubi al tău când voi trăi. Te iubesc. Te iubesc și te voi iubi al tău cât voi trăi. E bine, Tony 10, dar trebuie ținut seama de cei trei pași importanți. Pasul 1. Pasul 1, toată lumea trebuie să știe, versurile. Perfect. Pasul 2. Indicăm cu precizie timpul lor, moment în care toată lumea trebuie să cânte refrenul, versul. Obligatoriu. Și numărăm, da, ca la vals, 1, 2, 3, cu timpul 1 și timpul 3 accentuați, că eu, Bogdan, aplic aici. A terminat conservatorul și știe. 1, 2, 3. Dar e un răgaz. Corect. Eu am să vă învăț să numărați vals, ca să putem să începem să cântăm. La 3 și... numărăm împreună. 1, 2, 3, 1, 2, 3. E perfect. 3 și 1. Te iubesc și te voi iubi mereu ca-n prima zi. Te iubesc și te voi iubi al tău cât voi trăi. Încă o dată. Te iubesc și te voi iubi mereu ca-n prima zi. Te iubesc, baby, și te voi iubi așa, al tău cât voi trăi. Bun, trebuie făcut prova, da? Prova, să vedem dacă spectatorii știu. Vrei să scoți castarele din foc cu mâna mea? Păi, nu prea înțeleg. Adică mi-e mai greu. Nu, să faci ca în fiecare seară, să vezi dacă oamenii știu versurile și să continuăm cântecul. Trebuie să mă ajutați puțin. 1, 2, 3, 1, 2. Te iubesc și te mereu. Te iubesc al tău. Vrem să auzim și noi pe scenă. Te iubesc
mai tare acum. Te iubesc și te voi iubi. Pasul 3. Te iubesc. Bună, Octavia, ai văzut cum e pe scenă? Ai spus aseară acasă. Vreau să văd cum e pe scenă, cum sunt oamenii, care e atmosfera scenei și a publicului în sală, cum este? Dar nu mă gândeam că o să mă și chemi. Bună seara! Se vede foarte bine. Mă bucur din suflet să văd atâția oameni alături de toți oamenii ăștia faini pe care eu iubesc foarte mult, pe unii dintre ei mai mult, tot nu mă refer la tine. Nu iubesc atât de mult cât te iubesc pe tine. Și... atât, că nu-mi vine să cred, dar am emoții. Bun. Noi suntem la pasul numărul 3 și Toni, știi ce ai de făcut, da? Mulțumim, Octavia! Era momentul în care spuneai, suntem aproape de finalul concertului și am nevoie de energia dumneavoastră, trebuie să cântăm acest cântec împreună și aș vrea să... să mă ajutați! Și să vă... ridicați în picioare, să ne dați energia noastră. Energia voastră. 1 2 3 1 2. Hai București. Asta vă rog să vă ridicați un pic în picioare, să dați un pic de energie. Avem nevoie de voi. Așa. Și acum te iubesc. Cam prima zi te iubesc, al tău când voi vrei. Te iubesc și te voi iubi. Te iubesc și te... Pe 20 de ani la chitară, domnul Nicu Damalan. Lada cu galben, creierul formației noastre, omul care știe într-adevăr totul despre muzică, la tobe. De 22 de ani aici, domnul Marius Cheșeli. 18 ani la direcția cei Magic Boys, Cristi Elache. 7 ani și 1000 de concerte. Împreună cu noi, chitară, bas, Carmin Ionescu! 30 de zile împreună cu noi, prințesa rock'n'roll, domnișoara Alina! Ca în fiecare seară a turneului nostru, această prezentare o fac de două ori și spun 30 de zile împreună cu noi, pe scenă la direcția 5, prințesa rock'n'roll, domnișoara, și dumneavoastră strigați Alina și îi facem o surpriză, da? Nu trebuie să repetiți. 30 de zile împreună cu noi, pe scenă la direcția 5, prințesa rock'n'roll, domnișoara! Asta e București, a fost de nota 10. 24 de ani, pe scenă la direcția 5, legenda grupului nostru, cel mai mare dintre noi, cea mai frumoasă voce rock'n'roll vreodată în România. Omul care nu zâmbește niciodată decât dacă concertele noastre primesc nota 10, domnul Toni Șeicărescu! Doamnelor și domnilor, băieți și fete, direcția 5 vă mulțumește din suflet pentru seara acordată, pentru timpul dumneavoastră, pentru biletul plătit,
pentru tot ce a însemnat publicul nostru în acești 25 de ani pe care îi împlinim anul ăsta. Mulțumim, mulțumim, mulțumim de 10 ori fiecare dintre dumneavoastră. Mulțumim, București! Mulțumim, băieți și fete! Mulțumim celor care au ales să petreacă această seară împreună cu noi. Urmează partea a doua a concertului nostru, cea mai frumoasă, dar și cea mai scurtă. Vom continua cu un cântec. Nu, înainte de a vă mai prezenta o dată formația, pentru a fi clar ca lumina zilei cine a cântat. La chitară, domnul Nicu Damalan. La tuve, domnul Marius Cheșerin. Voce, Cristian Rache. Chitară, Vas Carmin Ionescu. Prințesa rock'n'roll, domnișoara Alina. Legenda grupului nostru, cel mai mare dintre noi, cea mai frumoasă voce rock'n'roll vreodată în România. Omul care nu zâmbește niciodată, decât dacă concertele noastre primesc nota 10, domnul Toni Șeicărescu! Mulțumim din suflet echipei noastre tehnice, care face minuni în fiecare seară a turneului nostru. Domnul Popescu, să vă vadă! Domnul Panait! Domnul Sergiu! Domnul Cipri cel drăguț! În cealaltă parte, vreau să-l văd, uitați-l acolo. Mulțumim Cristi Zinger pentru asistență și pentru 25 de ani în care ne-ai fost alături. Deci, suntem în următorul moment. Eu vă spun că acum 7 ani am înregistrat un cântec care place oamenilor din întreaga Românie. Vă spun o jumătate din titlul cântecului, dacă ne potrivim, îl cântăm, dacă nu, cântăm unul dintre cele 400 de cântece care le avem. Eu încerc cu jumătate din titlu. Deci, spuneam, acum 7 ani am înregistrat un cântec, cântecul place oamenilor din întreaga România și el se numește O fată ca... N-ai știut să pui un cuvânt la locul lui. Tot ce îți dorai să-i spui. Poate nu i-ai arătat că o iubești cu adevărat. Îmi place. Poate ai uitat. Hai, cântați! Găsești altundeva pe o fată ca ea. Trebuia să o iubești ca pe o stea. O fată ca ea să o iubești cât te iubea. Poate n-ai știut să fii Thank you.
fată ea merita toată prețuirea ta. Nu găsești altundeva pe o fată ca ea. Trebuia s-o iubești ca pe o stea. Să nu ne chinuim, ar trebui să ne iasă din prima. Atenție la mine. S-o iubești cât te Ce simt pentru tine, dacă ai ști ce e
spune de ce nu ai numit ce ai vrea. Soarele apune o altă lume apare în fața ta. Nu se ridică nicăieri, nu vezi cum ai putea.
pentru ca și voi. 1, 2, 3, 5. Și mai bine. Și acum vreau un loc. Ok, nu mă opriți cu mamele, da? Puțin mai tare acum, vreau un loc! Dar am plecat, o caut din nou, în altă cerziu, aproape de stele, aș vrea să fiu. Nu vom afla vreodată ce oare n-a legat. Când s-a sfârșit vreodată, când oare am uitat. A rămas din ori povestea noastră, e cineva să poată să creadă în
însă de fi să apar în altă viață. Nu sunt sigur că te-aș întâlni. Nu aș vrea să mă las încă o dată. Tu mă faci să le las zi de zi. Tu mă faci să le las zi de zi. Putem cânta împreună. Tu mă faci. Serenați. Încă o dată mai cu mult curaj. Tu mă faci. Nu contează cum cântați, dar nu contează linia melodică, numai să se audă. Serenați zi de zi. Ia să vedem acum. Tu mă faci. Vă mulțumesc din suflet. Mai încercăm o dată. Tu mă faci. Vă iubim, vă mulțumim din suflet.
Mulțumim pentru atmosfera din seara asta. Patru cuvinte pe care vreau să le rețineți. Iubim, visăm, greșim, iertăm. Acesta este refrenul. Hai să-l cântăm. De ce iubim? De ce visăm? De ce greșim? De ce iertăm? Vă ascult pe voi? Dedicăm acest cântec celor care ascultați Direcția 5. Și tuturor fetelor, la mulți ani. Hai să-l cântăm cu voi. În liniștea mea, între el de ascultat, să te simt aproape din nou. Îmi revin amintiri când orice vor veni. Să mă duc în suflet un gol. Îmi lipsește curajul a-ți spune ce simt. Nimic nu s-a schimbat. Sentimente pierdute le-am reîntâlnit. De acum eu l-am aflat.
mă ascult. Haideți! Asta a fost. La chitară, domnul Nicu Damalan. La tobe, Marius Cheșeni. Voce, Cristian Nacer. Chitară, bas, Carmin Ionescu. Princesa Rock'n'Roll, domnișoara Alina. Legenda grupului nostru și cel mai mare dintre noi. Cea mai frumoasă voce Rock'n'Roll vreodată în România. Omul care nu zâmbește niciodată decât dacă concertele noastre primesc nota 10. Domnul Toni Șicărescu. Domnilor și domnilor, băieți și fete, mulțumim din tot sufletul pentru timpul și seara acordată, pentru biletul plătit. Vă dorim o viață frumoasă, o seară plăcută în continuare. Fiți binecuvântați! Direcția 5 vă iubește! Împărțim cu greu în seara asta, da? Mai cântăm un cântec, poate două. Ca nicio fată să nu plece supărată acasă. Cel mai greu în seara asta a fost de ținut copiii. Unde sunt copiii din față? Care vreau în fiecare secundă să intre pe scenă. Vreți pe scenă? Haideți! Hai aici, cine vrea? Copiii, toți! Până la 10, poate 11 ani au voie pe scenă. Mai cântăm două cântece, da? E vreo fată supărată în seara asta? E vreun băiat? Dar e vreun băiat care a venit de bunăvoie? Sunt? Suntem în progres. Hai, mai ne trebuie... Hai, mai vrem suport. Până la 11 ani, aici pe scenă, să vedeți cam care-i treaba. Fete și băieți, deopotrivă. Lăsați-i. Lăsați-i. Mulțumim. Ce ați vrea să cântăm? Un cântec, opa, eu te știu pe tine. Și pe tine? Hai.
Vreți un cântec dinamic sau un cântec cu multă emoție? Cum vreți să fie cântecul? Vreți în forță? Mai să fie unul sensibil, da? Nu acum. Dumneata? Ia să te, ia vino aici să te vadă lumea, ia să vedem. Tu știi, pe, știi în ce oraș ești? Ia vino aici. Care este numele tău? Raul. Mă cheamă Raul, o, destul de hotărât. Tu știi unde ești? Știu, unde ești? Unde ești? În bu? Cu? Ești în București? Raul, pierdem vremea, ești în București? Da, sunt în București, spune. Bun, cântăm două cântece. Primul este un cântec pe care îl dedicăm lui Tony. Tu știi, Tony, în ce oraș ești? A? După două sticle de vin, știi unde ești acum? București, Tony! București! Cântăm Ce mai faci și încheiem concertul și seara cu cântecul pe care l-am lansat anul ăsta, se numește Într-o zi. Și ți-l dedicăm ție, Raul. E o poveste de dragoste care o să ți se potrivească. Da? Una fericită. Da? Bun. Hai cu Ce mai faci. Copii? Cu fața la public? Da? Veni și în partea lui Tony aici, știu că nu rămâneți doar aici cu Alina. Așa, îmi pleci scena. Rămâneți cu Alina. Și acum o să avem nevoie de absolut toți cei prezenți aici și pe scenă în același timp. Hai, odată cu noi, sus! Când nu l-am văzut, știi câte stele au răsărit și câte au căzut. Ce mai zici după atâta timp? Spune-mi că florile înfloresc, nu s-au ofilit. Ce mai faci tu, dacă-ți e bine, dacă la mine te gândești? Zi-mi dacă-ți place viața ta nouă, dacă e chiar ce-ți dorești. Care-i viața ta? Ești parcă mai frumoasă azi decât erai cândva. Ce mai faci? E tot ce vreau să știu. Altceva nu mai pot spera, poate prea târziu. Vreau să rețineți versurile astea. Zi-mi ce mai faci tu, dacă ți-e bine, dacă la mine te gândești. Zi-mi dacă îți place viața ta nouă, dacă chiar ce-ți dorești, ce-ți dorești.
tu. Dacă ți-e bine, dacă la mine te gândești. Zi-mi dacă-ți place viața ta nouă, dacă-i chiar ce-ți dorești. Pot pe voi mai tare, zi ce mai faci tu. Dacă la mine te gândești. Acum zic dacă-ți place. Ce-ți dorești? Ce-ți dorești? Pentru toți copiii prezenți aici în seara asta cu noi, ne dedicăm acest cântec. Zi din viața mea fără tine, de acum eu te găsim. În fiecare ceas, fiecare pas, orice clipă cu tine, de acum să vezi. Am să te pierd și strângele meu. Și dacă mă iubești, să mă păsești. Am străbătut nopți la rând și zile în șir, să te aduc pe mine. De acum eu nu te-am găsit. Eu știu unde suntem! Mulțumim, București! Fiecare ceas, fiecare pas, orice clipă cu tine, de acum sunt fericit. Hai să cântăm! Ești îngerul meu. Ești tot ce mi-a dorit și îți promit că am să te pierd. Ești îngerul meu.
seama nu.